Patos, patos! Oh, cât te iubesc! Te iubesc până la sfârșitul lumii! Un pic de ceremonie în privința asta e necesară, doamne. Și eu am o mamă, iar prezența ei aici e recomandată. Hai, ia-l-o, scrie mamei tale, iar eu îi voi scrie alei mele. E atât de departe de tine... În cazul ăsta grăbește-te. Rosario scrie. Da. Dragă mamă. Mult iubită mama. Da, da, o iubesc, sigur, adică foarte probabil. I-am vorbit din suflet, până la urmă. Ne vom căsători. M-o fi încântat că e cavaler de Malta, probabil, dar nu e până la urmă. Așa, așa. E frumoasă, asta e sigur. Și mintea ei are oarece profunzime. Un bărbat arătos. Picioarele îi sunt cam mari, dar un bărbat. Dragă mamă, ce naiba o fi generalul ăsta închipuit? Are brațele cam subțiri, precum o artriță pe care am cunoscut-o odinioară. Mult iubită mama, nu scări cavalere? Îmi cer iertare, dar când vrei să fii concis, trebuie să găsești cuvintele potrivite, iar asta cere timp. Umbra de deasupra buzei ei ar putea părea drept un mustață. Mustața unei persoane neutre. Iar brațele chiar îi sunt subțiri. Se preface că scrie. Cumva nu prea mai sunt sigură de el. Are experiență în domeniu. Știu, are ceva despre el. A cunoscut că... Viața. Pentru că e vădvă. Pentru că... Da, e vădvă. Cavalere, nu scrii. Se pare că jucăm același joc, contesă. Și hârtia ta e albă. Știi, cavalere, pe ezitării dumitale îi se poate da o interpretare neplăcută. Ce se poate spune despre dumneavoastră, contesă? Cavalere, aveți niște picioare enorme. Un reproș, contesă, care nu poate aduce, nu se poate aduce brațelor voastre. Pălăria vă e pe divan, cavalere. Dacă visul vostru a fost pe jumătate la fel de agriabil pe cât a fost al meu, contesă, atunci îmi veți scuza deșteptarea. Așa cum vă scuz și eu. Și acum Tazeto! Stăpâne, pentru numele lui Dumnezeu și a tot ce e sfânt, încă 10 minute. Zi, o figă de hai. Prostul. Prostule, n-ai de gând să vii odată? Of, eu și ghiniolul meu prost porcesc. Sunteți mai tare ca piatra, stăpâne. Uite, spălăria, plecăm. Dar cu Polisanda plictisită ea. Vetina. Vetina, dă-mi un roman, Vetina. Of, ce plictisită sunt.